Vă salutăm din Londra de data asta și astăzi vă luăm cu noi. Într-o zi de duminică mergem la o plimbare prin parcul nostru favorit. Hello, bună ziua! Este aproape ora 1, iar noi mergem să facem un picnic în ceea ce este, după părerea noastră, cel mai frumos parc din Londra. Noi aici locuim și o să vă luăm acum cu noi pe drum să vedeți și traseul și cum o să arate picnicul, pentru că o să cumpărăm ceva din oraș. Umblăm cu metroul pentru că, deși stăm de foarte mulți ani aici, nu avem mașină. Și nu avem mașină pentru că stăm relativ în centrul Londrei, oarecum nu cel mai central. Suntem în zona 4, un pic în nord. Și dacă nu stai în afara Londrei, după părerea noastră, deși părerile sunt împărțite, fiecare știe mai bine, dar după părerea noastră, nu ai ce să faci cu o mașină. E foarte scumpă asigurarea și e foarte scump să mergi cu mașina în centrul Londrei, mai ales că noi, sincer, nu am avut niciodată un job care să nu fie în zona 1, foarte central în Londra, și să intri acolo cu mașina în fiecare zi, mai bine nu intri. Ok, hai să vedem. Ok, după vreo 5 minute de uitat pe hartă, ne-am dat seama că cafeneaua care o vroiam noi, și anume Pret, nu e în zona asta. Și un pic nașpa, pentru că noi avem abonament la cafeneaua asta. E singura din Londra unde poți să-ți faci abonament și poți să bei 5 cafele pe zi sau 5 băuturi de orice fel pe zi și... Na, acum trebuie să dăm bani extra doar pentru că nu e aici, dar nu e nimic, că nu facem asta des oricum. Așa că Starbucks, de ce nu? Nu și răcoare aici. Hot and a hot one and an iced almond latte. Iced almond latte, yeah. Can I scan the app? Tocmai ce ne-am urcat în autobuz și avem câteva stații de mers până în parc. Dar nu este așa aglomerat cum credeam, este doar și câțiva oameni în baz. Da, sunt ok. Vedem la câte o camera de la Starbucks, după cum ați văzut. Am stat relativ puțin după autobuzul ăsta, dar în general nu sunt de încredere autobuzele aici. Dacă vii ca și turist și te uiți pe Google Maps și zice a vine autobuzul în 5 minute, poți să stai și 20 de minute, traficul îi cu mâini și se dă peste cap tot și Google Maps nu face față întârzierilor, adică na, chiar nu sunt deloc de încredere autobuzele aici, dar na, până la urmă ele vin. Gata, am ajuns, suntem lângă parc și mergem să luăm ceva de mâncare. Cred că era un Tesco pe aici. Se vede că sunt multe pub-uri, multe cafenele, restaurante. Deci poți să vii să mănânci sau să bei ceva de aici și apoi să intri în parc. Ok, hai că intrăm în Tesco. Ce bine și răcoare e aici. Uite, aici este raftul nostru preferat cu Mildy. Uite, sandwich-ul ăsta este favoritul meu cu ton și castraveți. Dacă îl iei la preț normal este 2 lire și 10. Dacă îl iei la Mildy înseamnă main, un snack și o băutură 3 lire 40. Ce zici, vrei ouă? Da, luăm niște ouă. Uite la gânțelul ăsta. Ok. Acum facem prima oprire. Cel mai mare challenge
să găsim un loc bun de picnic. Nu știu oare dacă mergem pe aici în sus, ce zici? Da, da. Mă, câți oameni și acolo sus. Se văd pe acolo, nu știu, se văd pe cameră. Așa. Probabil este și un view mai bun. Ce zici de locul ăsta? Nu arată rău. Era un copac mai drăguț încolo, dar e înconjurat de prea multe pături. Dar că mare să ne mănânce șerpii, da? E foarte mare iarba. N-au mai tăiat anul ăsta. Uite acolo, pot fi mai mică iarba în partea. Uite, șarpele. Asta nu e la care îmi place. Nu e umbrela la căruță. Ce-ai făcut? Că știu ouă. Și acum că am terminat cu prânzul, următoarea oprire o să fie Kenwood House, care este gratis de vizitat interiorul acestei case. Este o casă de la secolul XVII, restaurată pe interior, foarte frumos arată, ca un fel de big mansion, să zic așa, dar nu trebuie neapărat intrat în interior, e frumos și în exterior și în general zona verde de acolo. Și ar mai fi un viewpoint și o grădină și în general dacă vrei și dacă e foarte cald poți să mergi să faci baie în... Sunt 2 lacuri aici. Sunt mai multe lacuri. 3-4. Vreo... Știu că este unul mare și apoi unul mare pentru... Alergie. Mai sunt 2 lacuri, din câte țin minte, sunt 2 lacuri separate, unul pentru bărbați și unul doar pentru femei. Nu știu dacă încă se mai respectă regulile astea. Acum lacurile astea sunt aici de mult timp. Da, încă se respectă și sunt aproximativ 18 lacuri de toate mărimile, mai mici și mai mari și da, sunt împărțite în astea 3 categorii. Doar pentru femei, doar pentru bărbați și mixt. Și trebuie plătit ca să faci baie. Deci vrem să mergem la Kenwood House și am aici pe hartă, prin parc, 26 de minute. Și prin chestia asta ne dăm seama cât de mare e parcul și o să pornim acum la drum. Am ajuns la unul dintre lacuri, dar nu este un lac în care poți face baie. Scrie pe Maps Model Boating Pond și văd că sunt lebede și rățuște
E foarte drăguț și se vede în partea aia că stă lumea pe păturici, la bronzat dacă ar fi soare, dacă nu, la relaxat și văd că se poate și pescui aici. Foarte tare. Și chestia asta e efectiv în mijlocul Londrei, nu chiar, dar oarecum, da. E așa un oasis. Foarte drăguț. Ei, se vede aici dita semnul cu no swimming, deci ăsta nu este unul dintre lacurile de not, dar nu-i nimic, le găsim și pe alea. Ok, ne îndreptăm către următorul punct și între timp m-am gândit să îl provocăm pe Bogdan. Ce zici, te arunci? Ce zici, pentru 500 de urmăritori te arunci în lac cu tot cu haine? Să mă arunc în lac cu tot cu haine, mai dat așa prin surprindere. 500 de urmăritori, la momentul ăsta am verificat, avem 52. Dacă vreți să-l vedeți pe Bogdan cum se aruncă în lac cu tot cu haine, 500. Să fie 500 și mai vedem. Poate nu lacul ăsta, dar mă arunc într-un lac, sigur. O să urmărim. Am ajuns la lacul pentru femei și după cum vedeți aici, cam așa arată o hartă cu lacul și cum sunt temperaturile. Din păcate nu poți să intri, nu ai voie nici să faci poze înăuntru și da, eu nu pot să intru, numai Sidonia dacă vrea să facă baie. Da, știu sigur că nu vrea. Da, cum vi se pare ideea asta? Mie mi se pare chiar o idee foarte bună, foarte faină. Știu că regula asta a rămas cam de când au fost inițiate, cred că cam acum 100 de ani, dar chiar mi se pare o idee foarte bună pentru o chestie în care ești așa intim. Adică știu că suntem obișnuiți cu piscinele publice de la noi, dar chiar și așa, doar pentru femei, mi se pare o super idee. Bun, tocmai ce am ajuns la Kenwood, că vede acolo după copacii ăștia. Este o zonă frumoasă și noi nu o să intrăm, este frumos din exterior. Ne plimbăm puțin pe aici să vă arătăm și mai de aproape. Da, tocmai am trecut înainte, cum ați văzut, pe lângă lacul unde este doar pentru femei. Nu am mai ajuns la cel de bărbați, adică am trecut pe lângă el când am intrat în par, din păcate nu am filmat. Dar da, este și acel lac, este cel mix, l-am văzut pe hartă, cel pentru femei și cum ați văzut în rest, este perfect pentru o plimbare, pentru un picnic, foarte relax, atmosfera, oamenii ok. E parcul perfect să petreci o zi întreagă, ai ce să faci și încă o chestie de adăugat, la ce zicea Bogdan, e bine că sunt și băi publice, ceea ce este o problemă pentru Londra în general, nu prea sunt băi publice, dar aici e bine că sunt. După ce ieșiți din parc, sunt câteva pub-uri lângă, dacă vreți să intrați, veți un pint, un vin, un roze, un gin tonic, ce vreți, sunt la ieșire din parc. Îmi pare așa, îmi dă un pic vibe de Bridgerton, suntem out in society. Foarte drăguț. Îi tunzi gazonul ăsta perfect pe aici, pe lângă casa asta.
Cam atât a fost cu videoul din Londra. Sperăm că v-am inspirat să vizitați și ceva mai diferit decât ați face-o în mod obișnuit cu atracțiile turistice. Nu uitați să dați like și subscribe pentru că ne ajută mai mult decât credeți și o să urmeze videoclipuri foarte interesante din locuri diferite, țări diferite. Atunci vă lăsăm jurnal în deplasare continuă.